Ne aflăm lângă Iulus Mall din Timișoara și vom vizita imediat caravana Experience Samsung Tour pentru a vă prezenta tabletul Samsung Galaxy Tab, o alternativă populară în rândul celor care s-au abținut de la a cumpăra un iPad pentru că doresc un tablet Android. Vă reamintim că această caravană va fi prezentă la Timișoara pe 1 și 2 octombrie pentru ca apoi să poposească în București pe 5 și 6 octombrie, în parcarea Băneasa Shopping Mall. În cele din urmă, Samsung își va prezenta inovațiile la Constanța, în cadrul City Mall, unde se va afla pe 8 și 9 octombrie. Haideți să vedem totuși vedeta caravanei. Vă place? Noi am fost fermecați instantaneu de acest terminal. Ecranul de 7 inci e perfect pentru un tablet, iar greutatea lui Galaxy Tab îl face foarte ușor de manevrat cu o singură mână o perioadă îndelungată. Pe cum vedeți, tabletul Samsung se mișcă foarte bine, fluent, iar navigarea pe web și clipurile YouTube sunt două experiențe ce se apropie de perfecțiune. Suntem de părere că acest gadget poate fi chiar un campion reușit pentru un televizor, mai ales când vizionăm un film și dorim să aflăm detalii despre anumiți actori. În cazul în care vă întrebați, da, acest terminal dispune de conectivitate 3G, prin intermediul său, utilizatorul putând apela pe oricine de oriunde cu ajutorul unui headset Bluetooth sau folosind speakerul stereo aflat la bord. Bineînțeles, tabletul se poate conecta la internet atât prin 3G cât și via Wi-Fi. Lista de dotări acestui promițător terminal Samsung mai include și GPS și puteți observa, am fost localizați cu precizie pe Google Maps, iar ecranul capacitiv afișează aceste imagini la o rezoluție de 600x1024 pixel. Multitouch și pinch to zoom sunt evident suportate. Deși Galaxy Tab nu a fost creat cu gândul la fotografii amatori, camera sa de 3,15 megapixel își va face treaba destul de bine, deși ați putea arăta ciudat făcând poze cu acest tablet. Rotim tabletul puțin pentru a arunca o privire asupra slotului SIM și microSD și observăm și butoanele de volum și cel de on-off. Partea opusă ne dezvoluie microfonul, iar în zona inferioară a lui Galaxy Tab veți găsi cele două difuzoare și conectorul specific Samsung. Acest produs dispune, precum ați putut vedea, și de o mufă pentru jack audio standard de 3,5 mm. În ce privește mărimea sa, o puteți deduce prin comparație cu un Samsung Galaxy S plasat lângă tablet. Cam atât despre Galaxy Tab, dar vă promitem că vom reveni cu o recenzie detaliată. Standul Experience Samsung Tour prezintă și alte device-uri, printre care se numără și smartphone-ul Galaxy S, căruia i-am făcut o recenzie video detaliată cu câteva săptămâni în urmă.
Să aruncăm o privire acum și asupra lui Samsung Wave, primul terminal dotat cu OS-ul BADA. Handsetul se mișcă destul de bine, fiind bazat pe un procesor ARM Cortex A8 de 1 GHz, pus în valoare de către următorul joc, un titlu destul de faimos de altfel, Asphalt 5. L-ați putut vedea în acțiune și în recenzia lui Galaxy S, dacă vă amintiți. Observați ce bine se comportă Samsung Wave, iar o mențiune importantă, BADA OS aduce destul de mult cu Android. Cam atât pentru moment, dar vă invităm să vizitați standul Samsung cât mai aveți ocazia. Nu trebuie să ratați această oportunitate rară de a pune mâna pe un Galaxy Tab și multe alte device-uri și gadget-uri Samsung. Nu uitați să ne vizitați și să comentați pe mobilissimo.ro pentru cele mai noi știri din domeniul telecom și nu numai.